Ce soluții propuneți pentru îmbunătățirea justiției pentru minori? Raportat la ultima parte a procesului penal în executare silită, cred că eficient ar fi o colaborare efectivă între avocați și executorul judecătoresc și separat de asta, în condițiile în care speța în sine o cere, o claritate în stabilirea obiectivelor de către instanța de judecată atunci când recomandă un program de consiliere psihologică, obiective stabilite în sarcina psihologului. Se impun schimbări, modificări legislative? Dacă da, unde și în ce privință? Cred că intervenția legiuitorului ar trebui fundamental să existe în această ultimă parte a procesului civil și care privește minorul, în sensul de a o îmbogăți, pentru că actualmente este foarte aridă și nu lasă multe posibilități executorului judecătoresc. Credeți că este posibil sau de preferat o cooperare interprofesională? Dacă da, cum? Fără discuții, interesul minorului cere acest lucru. Cum vom reuși să facem lucrul ăsta? Probabil renunțând la orgoliile profesionale, probabil aplecându-ne asupra problematicii în sine, și anume minorul, și în ultimă instanță, și nu în ultimă instanță, atingerii unui obiectiv, a unei finalități.